filmezi cu Ciucan cu cei care fac questo nel suo deci pe seara tu Zaza e minimau să vostru nu mai poluitați o parențe. Questo non mi hai sulle sele funzionare dați ci stegile se. Funzionare dați. Funzionare dați. Bolul și la murile carte questo. De ima bolul mea si mia nu țara Zaza e minimum si mia si poate dire că am făcut și la murile. Oro bine. Șrele su care questo in che contrai nestesi